We are rolling. Are we ready? Ia să vedem ce fac Alexucu. Ia să vedem, ia. Oh. Alexis, nici măcar n-ai gustat, mămeco. Ia să vedem, ia uite. Avion. Bun. Nu e bun? Nu e bun. Ia să vedem, stai. Avionul. Ia uite. Morcovel, hai. Morcovel, când ați să-mi închipă din chip. Bun. Alexis, nu mai vrei? Hai încă puțin, hai. Ia să vedem, ia uite, bravo. Alexis? Ia să vedem. Bravo! Bravo! Gata! Te las.